mondial. Dacă nu mă înșel, în ultimul clasament era undeva pe locul 116. Doar să spunem despre Bernie, în care avem mare încredere, că este o jucătoare care a învins multe jucătoare din primele 30. Joacă cu mult aplomb, cu multă obrăznicie. O jucătoare extrem de tehnică, foarte agresivă și care poate produce o mare surpriză aici în Austria. Iată-o pe Bernie Sojci, 116 mondial, 18 ani. O jucătoare pe care, din fericire, nu am pierdut-o. La 14-15 ani, norvegienii au vrut să o naturalizeze. Campioană națională în 2012 și 2013. Anul acesta a învins-o pe Iulia Necula, cea care produsese surpriza naționalelor, depășind-o pe Elisa Samara. Vă reamintesc, scorul este 1-1 în finala campionatului european între Germania și România. Punctul României a fost adus de Daniela Dodean. Elisa Samara, cum probabil ați putut vedea mai devreme, a pierdut în 5 seturi în fața lui Incan. Iată-o și pe Xiao Nashan, o jucătoare cu priză toc. Vă reamintesc că naționala masculină a revenit la această ediție a campionatului europene în prima grupă valorică, a reușit să revină acolo unde era locul. Urmând ca la următoarea ediție a campionatelor continentale să se poată bate pentru podium. În frunte cu Adi Crișan. Mai avem anul acesta încă 2 jucători care evoluează în Bundesliga, Hunor Sojci și Ionescu, Ovidiu Ionescu. O formație puternică. 1-0. Norocoasă chinezoaica încă de la primul punct. Foarte ambițioasă Bernie Sojci. Iată, 2-1. Are un potențial remarcabil. Într-o zi bună poate învinge pe oricine. 1-3. La europene la naționale din 2012 a învins-o pe Daniela Dodean, dacă nu mă înșel. Gânditor Viorel Filimon. Deosebire de Germania, de G-Shop, antrenoarea Germaniei, antrenorul Viorel Filimon nu a avut foarte multe soluții de a aranja foaia oficială, ordinea meciurilor. 4-2 pentru Bernie. Nu trebuie să se depărteze atât de mult de masă. Bernie Sojci, fratele ei, Hunor Sojci, îl vedeți în imagine cu tricou roșu, cu tricoul național României. Iată în acțiune. Bernie face spectacol, o lovitură cu fentă.
Un serviciu Tomahawk pe care îl execută foarte puține jucătoare. Exteriorizarea ei este însă una remarcabilă. De multe ori arbitrii o sancționează pentru bucuria cu care savurează orice punct, orice victorie în fața adversarelor de mare valoare. A intrat foarte motivată la masă, știe că un punct adus României de ea poate însemna un punct decisiv în cucerirea titlului european. 5-5. În 2013 a debutat în Naționala Germaniei această Shang Xiaona. Culmea, tot într-un meci cu România. În acea Superliga Europeană a învins-o cu 3-0 atunci pe Camelia Postoacă. Super, super! Ce poate să facă cu mingea de celuloid mezina formației. Priviți ce rever a întors, o execuție teribilă. Și te gândești că între cele două sunt 70 de locuri în clasamentul mondial. Un pic mai multă răbdare, accelerările îi merg, dar un pic mai multă răbdare. Nu trebuie să ridice prea mult mingea pentru că Shan atacă imediat. Să spunem despre Shan și despre Han, cele două chinezoaice, că nu pot evolua pentru Germania decât la europene și la Olimpiadă. La campionatele mondiale, Germania este nevoită să vină cu jucătoare născute în Germania, pentru că acum câțiva ani Federația Internațională a hotărât că toți jucătorii naturalizați peste 21 de ani nu au voie să evolueze la campionatele mondiale. Și neparticipând la mondiale este foarte greu, teoretic, să te califici și la Jocurile Olimpice, pentru că calificarea este dată în mare măsură și de evoluție la campionatele mondiale, unde sunt multe puncte. Și de clasamentul mondial, apoi de turneele continentale. 11-6, câștigă primul set Shang Xiaoxia. Shan, căsătorită cu un antrenor chinez care pregătește o echipă din Superliga Chinei. Yun Xiaona. Este din 2005, adusă în Germania de unul dintre cunoscuții antrenori chinezi care au ajuns în Bundesliga, Liu Liping. Să spunem despre acest Shang Xiaona că a jucat între 2005 și 2007 pentru Naționala statului Singapore. Eu am văzut-o jucând pentru Singapore. Ulterior s-a răzgândit. Și a ales cetățenia germană, pe care a primit-o în ianuarie 2013. A încercat Federația Internațională să limiteze acest exod asiatic către Europa. Până și jucătorii sub 21 de ani trebuie să aștepte 7 ani până primesc drept de joc pentru noua națională. Toți cei peste 21 nu mai au voie să joace pentru altă națională, dacă au apucat să evolueze pentru naționala țării de origine sau pentru altă națională. Din păcate, în tenisul de masă european, la nivel feminin, campioane europene au fost Liu Jia, Nixia Lian. Atenție, atenție la acel rever.
Se întoarce prea repede în mâna adversarei Bernie Söch. Și Shan preia repede inițiativa și inițiază în reverul adversarei. Zim scurt se pare în forehand. Shan. Trebuie să fie atent Bernie la acest lucru. Să-și modeleze jocul în funcție de un pic de paleta adversarei și de loviturile ei favorite. 2-3 este bine că Bernie stă aproape. Păcat, Bernie în această sală a ieșit campioană europeană de junioare în 2012. Nu a citit serviciul adversarei și 5-2 pentru Shang Xiaona. Iese prea mult la joc, prea deschis jocul cu Shang Xiaona. Și acest lucru o costă. Trebuie să închidă puțin jocul la început și apoi să încerce să atace Bernie. Bravo! Bravo, bravo! În multe momente arată că se poate Bernie. O tresărie de orgoliu a lui Bernie care i-a dat o minge semiscurtă adversarei sale. A invitat-o să atace. Nu s-a așteptat Shan și a ratat lovitura decisivă, acea diagonală. Iată, iată, răspuns extraordinar al lui Bernie Söch. 18 ani, vă reamintesc. O jucătoare descoperită și formată de Gheorghe Bozga, de regretatul Gheorghe Bozga, fostul antrenor coordonator de la Bistrița. Păcat, păcat. A jucat curajos acest punct Bernie. Pregătită în ultimii ani de antrenorul Filipaș la Bistrița. A câștigat recent top 10 la junioare. Iată ce serviciu! Bravo, Bernie! 7-7. Începe să-i pună probleme chinezoaicei. Iată, 8-7, o suită importantă de puncte câștigată de Bernie Söch. Extrem de atentă, extrem de motivată. Se exteriorizează la fiecare punct, lucru care se pare că o deranjează un pic pe Shang Xiaona, care se uită din ce în ce mai des la arbitru. Foarte bun capacul. Un pic precentru jocul. Aici trebuie Bernie să varieze mai mult. Dacă Shan se așează la centrul mesei, ea coordonează jocul. 8-8 și ea impune ritmul schimbului. Nu trebuie să uite că este o jucătoare cu priză toc. Reverul folosește foarte puțin. Priviți, priviți! 9-8! Trebuie să o ducă mai mult în corțul forehand pentru a o prinde pe rever.
Jucătorii cu priză toc lovesc, mai ales la nivelul fetelor. Foarte greu din acea zonă. Păcat, dacă ar fi avut un pic de răbdare. 9-9. Păcatele tinereții. Iată, 10-9, minge de set pentru Bernie Söci. Bravo, Bernie. Arată că se poate obține un punct din această partidă. Excelent set câștigat de Bernie Söci, 1-1 la seturi. A stat mai aproape de masă, a greșit mai puțin și iată 1-1 la seturi. Ji-Shop se uita îngrijorată la conaționala sa Shang Xiona, antrenoare chinezoaică. Doi antrenori, de fapt, chinezi sunt pe banca Germaniei. Și 4 jucătoare din China naturalizată pentru această națională a Germaniei. Globalizarea asta în sport, vă spuneam, a transformat Europa în tenisul de masă într-una cu ochii oblici. Bernie Söci bronz în 2012 la campionatul mondial la dublu fete alături de Irina Ciobanu. Bronz la simplu în 2013 la campionatul europene